V-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi, după cum vedeți, suntem iar la iepuraș, le vom da să mănânce. Le vom pune pe pauză până mă duc să aduc mâncare. Am revenit, am adus și mâncare și apa. Le vom da granule. Nu mai am multe, era cărălarea plină. Hai să le dăm. Începem cu iepuraica aceasta. Uitați și pe ea. Un castron. Așa. Am pus puțin pe pauză pentru că nu mai puteam să mai iau castronul ăsta, că îl detuse în spate de tot și nu ajungea. E comod. Dăm și aici le așa. Dăm aici. Călverși. Ce mănânc. Place foarte rău. Luăm apiță. Puține aici. Ia cum face roșioara. Știți că i-am dat drumul obiță. Așa, și lui Cristi. Așteptăm pui pe 31 de la Coraica cea mare. Așteptăm pui de la ea pe 31. Un castronă. Punem aici. Uitați și pe ea. O să cred, nu știu, dar o să se oprească, cred că iar filmarea. Nu știu de ce se oprește mereu, dar dacă se oprește, aia este, o să-l postez. Dacă s-a oprit, știți de ce? Un castron, ia uite. Vrea să iasă afară. Deci, ia să urechea. I-am dat și drumul și s-a bătut cu cele în afară. Și dăm și la astea de afară. Nu pun multe, că te contamine multe și cred că n-ar fi problemă, da? Nici multe nu mai am să... Așa că te puțin. Așa. Trecem și la... Opa, stai că am uitat să le pun și... Le pun apă. O să se ducă ei acolo. Dar unde este castronul? Aia e întrebarea. Vom pune pe pauză un pic până găsesc castronul, că nu mai găsesc. Am revenit, nu l-am găsit, dar o să le punem în ăsta. O zici cum se aude, cum sapă acolo. Ia! Castronul e acolo la ei. Stați un pic. Castronul
este aici, în gaura asta unde stau ei mereu. Nu ajung la el. Dacă ajungeam, luam. Punem pe pauză până ajungem la următori. Din partea cealaltă, în garajul celălalt.